Constantin Brâncuș este una dintre cele mai luminoase figuri ale artei moderne, dar, dincolo de inovațiile sale stilistice, puțin discută despre dimensiunea sa spirituală profundă. Deși cunoscut în Occident ca un pionier al sculpturii abstracte, el și-a păstrat mereu rădăcinile ortodoxe. Acestea s-au manifestat nu doar în viața sa personală, ci și în opera sa, care poate fi citită ca o meditație asupra transcendenței, a relației omului cu Dumnezeu și a călătoriei sufletului spre lumină. Ortodoxia nu a fost pentru Brâncuș o simplă moștenire culturală, ci un mod de a înțelege lumea. El credea că arta trebuie să exprime esențialul, iar această idee se regăsește în spiritualitatea ortodoxă, unde iconografia nu este o simplă reprezentare artistică, ci o fereastră spre Dumnezeu. Așa cum icoana ortodoxă nu imită realitatea, ci o transfigurează, așa și sculpturile lui Brâncuș simplifică formele până la esență, căutând să dezvăluie ceea ce este veșnic în spatele aparențelor. El spunea, arta nu trebuie să copieze realitatea, ci să o transfigureze. Aceasta este o viziune profund ortodoxă, amintind de cuvintele Sfântului Maxim Mărturisitorul, care spunea că omul trebuie să vadă dincolo de materie, în esența duhovnicească a lucrurilor. Brâncuș nu a fost un artist religios în sensul clasic, nu a sculptat scene biblice sau sfinți în maniera tradițională, dar întreaga sa operă este o meditație asupra sacrului. Chiar dacă a plecat din România și a trăit cea mai mare parte a vieții în Franța, nu și-a uitat niciodată rădăcinile ortodoxe. Prietenii săi din Paris descriau ca pe un om care își începea ziua cu rugăciune și care vorbea adesea despre Dumnezeu. Se spune că în atelierul său avea icoane, iar la bătrânețe a dorit să se întoarcă în România și să fie înmormântat într-un cimitir ortodox. Mai mult, Brâncuș a avut un profund respect față de monahism. A vizitat mănăstiri, s-a sfătuit cu duhovnici și a păstrat un stil de viață aproape ascetic. Simplitatea sa vestimentară, dragostea pentru tăcere și meditație, dar și dorința de a găsi adevărul în formele cele mai pure, sunt trăsături care îl apropie mai degrabă de un monah decât de un artist boem al Parisului. Prin urmare, pentru a înțelege opera lui Brâncuș, trebuie să o privim și prin prisma credinței sale ortodoxe, nu doar prin lentilele estetice ale artei moderne. Constantin Brâncuș s-a născut la 19 februarie 1876 în satul Hobița, județul Gorj, un loc profund legat de tradițiile și spiritualitatea ortodoxă românească. Familia sa era una modestă, dar profund religioasă, iar copilăria lui s-a desfășurat într-un mediu în care biserica era centrul vieții comunității. Hobița era un sat tipic românesc, unde oamenii mergeau la biserică duminica și respectau toate sărbătorile creștine. Copiii erau învățați să se roage, să postească și să participe la slujbele religioase. Brâncuș a crescut într-un astfel de mediu, unde credința nu era doar un aspect formal al vieții, ci o realitate cotidiană. De mic copil, Brâncuș a fost fascinat de sculpturile din lemn ale țăranilor din satul său. În tradiția ortodoxă românească, meșteșugul prelucrării lemnului avea o dimensiune sacră. De la troițele sculptate la porțile maramureșene, fiecare element avea o semnificație spirituală. Această influență se va regăsi mai târziu în stilul său artistic, marcat de simplitate și simbolism. Unul dintre elementele care l-au influențat profund a fost arta bisericească. În bisericile gorjenești, Brâncuș a fost expus la icoane bizantine, la fresce și la sculpturile în lemn ale meșterilor populari. Aceste imagini aveau o simplitate și o sacralitate care l-au marcat profund. Mai târziu, Brâncuș spunea:
Ceea ce vedeam în biserică nu era doar pictură sau sculptură, era o prezență. Această idee se reflectă și în sculpturile sale, care nu sunt simple obiecte, ci încercări de a capta esența divină a realității. După ce și-a petrecut copilăria în Hobița, Brâncuș a plecat la Craiova, unde a studiat la Școala de Arte și Meserii. Aici talentul său la sculptură a devenit evident, iar profesorii săi l-au încurajat să-și continue studiile la București. La Școala de Bele Arte din București, Brâncuș a intrat în contact cu sculptura clasică, dar și cu tradiția bizantină. A fost impresionat de icoanele vechi, de mozaicurile din bisericile ortodoxe și de gravurile medievale. Toate aceste influențe se vor regăsi mai târziu în stilul său artistic, caracterizat printr-o simplitate austeră și o căutare a esenței spirituale. În această perioadă, Brâncuș a început să-și dezvolte o viziune artistică proprie, diferită de realismul academic al epocii. El nu dorea să imite natura, ci să o transfigureze, să găsească în spatele formelor fizice o realitate spirituală mai profundă. Această căutare a esenței este un principiu fundamental al iconografiei ortodoxe, unde imaginea nu este doar o reprezentare, ci o prezență sacră. Astfel, copilăria și educația sa religioasă au jucat un rol esențial în formarea viziunii sale artistice, pregătindu-l pentru o carieră în care va încerca mereu să surprindă dimensiunea sacră a existenței. În 1904, Constantin Brâncuș a plecat la Paris, unde și-a continuat studiile la Școala de Arte din Paris și a intrat în contact cu marile curente artistice ale vremii. Parisul era atunci un centru al avangardei, locul unde artiști precum Picasso, Modigliani sau Rodin își revoluționau domeniile. Totuși, în ciuda influențelor moderniste, Brâncuș nu și-a pierdut niciodată rădăcinile spirituale. Deși se afla într-un mediu cosmopolit, unde arta devenea din ce în ce mai secularizată, Brâncuș a continuat să trăiască într-un mod apropiat de valorile ortodoxe. Un aspect mai puțin cunoscut al vieții lui este faptul că el a fost ipodiacon și în țară și în catedrala Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril din Paris. Când era în Craiova, Brâncuș a cântat la biserica Madonna Dudu din oraș. Mai târziu, a făcut parte din corala Bisericii Bucureștene Mavrogheni între 1898 și 1902. Istoricul V.G. Paleolog spune că sculptorul avea o modulație deosebită a vocii, evidentă mai ales când spunea de 100 de ori Doamne miluiește, la anumite slujbe. După ce a fost ipodiacon la Mavrogheni, când a ajuns la Paris, era și cântăreț la strană și ipodiacon la Biserica Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril din Paris. În perioada petrecută în capitala Franței, Brâncuș a fost invitat să lucreze în atelierul lui Auguste Rodin, unul dintre cei mai celebri sculptori ai vremii. Totuși, el a refuzat această oportunitate, spunând celebrul său citat: "La umbra marilor copaci nu crește nimic." Această atitudine reflectă o mentalitate specific ortodoxă, căutarea autenticității și a adevărului interior, în locul unei simple conformări la modelele existente. Refuzând să imite stilul lui Rodin, Brâncuș a început să-și dezvolte propriul limbaj artistic, inspirat din formele esențializate ale artei populare românești și ale iconografiei bizantine. Așa cum icoana ortodoxă nu caută să reproducă fidel trăsăturile umane, ci să transmită o realitate spirituală, sculpturile lui Brâncuș nu urmăresc detaliile anatomice, ci esența formelor. Primele sale lucrări din această perioadă arată o influență puternică a artei religioase ortodoxe. De exemplu, în sculptura Sărutul din 1907, vedem o reprezentare simplificată, dar profund simbolică a iubirii, care amintește de icoanele nunții ortodoxe, unde două chipuri se contopesc într-o singură formă.
În această perioadă, Brâncuș a început să elimine detaliile inutile, concentrându-se pe esențial. Această abordare reflectă o viziune spirituală asupra artei, similară cu cea a iconarilor ortodoxi, care nu urmăresc iluzia realității, ci o transfigurare a acesteia. Una dintre cele mai frumoase opere ale lui Brâncuș este Coloana Infinitului, parte a ansamblului de la Târgu Jiu, alături de Masa Tăcerii și Poarta Sărutului. Această sculptură este adesea interpretată ca un omagiu adus eroilor căzuți în război, dar are și o profundă semnificație religioasă. Coloana Infinitului este un simbol puternic al ascensiunii spirituale. În tradiția ortodoxă, scara este un motiv des întâlnit, simbolizând drumul sufletului către Dumnezeu. De exemplu, Sfântul Ioan Scărarul a scris faimoasa lucrare, Scara Raiului, unde descrie cum omul trebuie să urce treaptă cu treaptă spre desăvârșire. Forma coloanei Infinitului amintește de fusurile sculptate în lemn din Oltenia, dar și de ideea unei scări fără sfârșit în drum continuu spre cer. Această interpretare este susținută de Brâncuș însuși, care spunea: coloana nu are sfârșit pentru că Dumnezeu este infinit. Așadar, această lucrare nu este doar un monument dedicat eroilor, ci și o reprezentare a relației omului cu divinul. În ortodoxie, lumina joacă un rol central, fiind simbolul prezenței divine. De la lumina necreată a schimbării la față până la candelele care ard în biserici, acest simbol este profund integrat în spiritualitatea creștină răsăriteană. Brâncuș a fost fascinat de modul în care lumina interacționează cu suprafețele sculpturilor sale. Coloana Infinitului, prin jocul său de umbre și reflexii, pare să își schimbe forma în funcție de lumină, creând impresia unei prezențe imateriale. Acest efect este similar cu modul în care icoanele ortodoxe nu sunt doar simple imagini, ci ferestre către realitatea divină. Un alt element ortodox fundamental care se regăsește în opera lui Brâncuș este ideea de veșnicie. În ortodoxie, timpul nu este doar liniar, ci are și o dimensiune sacră. Liturghia, de exemplu, este o reîntâlnire cu veșnicia, un loc unde trecutul, prezentul și viitorul se întâlnesc. Brâncuș și-a dorit ca arta sa să transceadă timpul, să nu fie legată de o epocă anume, ci să exprime adevăruri universale. Din acest motiv, formele sale sunt epurate de orice detaliu efemer, devenind simboluri ale unei realități atemporale. Un exemplu clar este sculptura sa, Pasărea în văzduh, care reprezintă nu o pasăre anume, ci esența zborului. Într-un sens spiritual, această sculptură poate fi interpretată ca o imagine a sufletului care se înalță spre Dumnezeu. Brâncuș însuși spunea: nu formele trebuie să le cauți, ci spiritul lor. Aceasta este exact esența artei ortodoxe, unde imaginea nu este un scop în sine, ci un mijloc de a dezvălui adevărul divin. O altă lucrare emblematică din ansamblul de la Târgu Jiu este Masa Tăcerii, un monument care, deși la prima vedere pare simplu, ascunde o profundă simbolistică spirituală. În tradiția ortodoxă, masa este un loc sacru. Ea simbolizează cina cea de taină, unde Hristos a instituit Sfânta Euharistie, dar și Sfânta Masă din altarul bisericii, pe care se săvârșește jertfa cea nesângeroasă. În mod similar, Masa Tăcerii nu este doar o sculptură, ci o invitație la reflexie, la comuniune și la tăcerea contemplativă. Masa Tăcerii este rotundă, iar în jurul ei se află 12 scaune în formă de clepsidră. Această dispunere amintește de cele 12 locuri ale apostolilor la cina cea de taină. În ortodoxie, apostolii sunt primii episcopi ai bisericii, iar această lucrare poate fi interpretată ca un simbol al liturghiei universale.
Forma de clepsidră a scaunelor sugerează și ideea trecerii timpului. Viața pământească este efemeră, dar omul este chemat la veșnicie prin comuniunea cu Dumnezeu. Brâncuș însuși era un om al tăcerii și al introspecției. De multe ori, el prefera să nu își explice lucrările în cuvinte, spunând că acestea trebuie simțite, nu doar înțelese. Această atitudine este profund ortodoxă, amintind de tradiția isihastă, unde liniștea interioară este esențială pentru apropierea de Dumnezeu. În Filocalie, Sfinții Părinți ne învață că tăcerea nu este doar absența cuvintelor, ci o stare de adâncă pătrundere spirituală. În acest sens, masa tăcerii poate fi văzută ca o invitație la rugăciune și la reculegere, asemenea unui loc din pridvorul unei mănăstiri unde omul se oprește să-și pună gândurile în rânduială. O altă lucrare monumentală a lui Constantin Brâncuș este Poarta Sărutului. În ortodoxie, poarta este un simbol puternic al trecerii, fie că vorbim despre intrarea în biserică, poarta raiului sau ușa inimii la care bate Hristos. Brâncuș a creat Poarta Sărutului nu doar ca un simbol al iubirii pământești, ci și ca un arc de trecere între două lumi. În icoanele ortodoxe, sărutul are o semnificație spirituală profundă. Creștinii ortodoxi își sărută icoanele, Sfânta Cruce și chiar mâna preotului, ca semn de respect și de comuniune. De asemenea, sărutul frățesc era un obicei în comunitățile creștine timpurii, semnificând împăcarea și iubirea duhovnicească. Pe Poarta Sărutului, Brâncuș a sculptat un motiv repetitiv, care amintește de două fețe unite într-un sărut stilizat. Această imagine nu trebuie privită doar ca un simbol al iubirii omenești, ci și al unirii sufletului cu Dumnezeu în veșnicie. În Biserica Ortodoxă, intrarea în altar prin ușile împărătești este simbolul trecerii din lumea aceasta în lumea lui Dumnezeu. În mod similar, Poarta Sărutului poate fi interpretată ca un loc de tranziție de la existența pământească la cea spirituală. Această interpretare este susținută și de faptul că ansamblul de la Târgu Jiu este așezat pe o axă care conduce de la Poarta Sărutului spre Masa Tăcerii și apoi spre Coloana Infinitului. Este ca un drum inițiatic, unde sufletul trece prin iubire, adică Poarta Sărutului, apoi prin contemplație și rugăciune, Masa Tăcerii, și în final se înalță spre Dumnezeu, Coloana Infinitului. De-a lungul vieții sale, Constantin Brâncuș a făcut numeroase afirmații care arată profundul său atașament față de credința ortodoxă. Chiar dacă a trăit mulți ani în Franța, Brâncuș nu s-a îndepărtat niciodată de Biserica Ortodoxă. Se spune că, atunci când avea ocazia, mergea la slujbe și asculta cu evlavie cântările bizantine, fiind și ipodiacon la biserica din Paris. Într-o scrisoare către un prieten, el spunea: "Tot ce am făcut eu, am făcut din dragoste de Dumnezeu și de satul meu." Această declarație arată clar că Brâncuș vedea arta sa ca pe o formă de rugăciune, o continuare a tradiției bizantine de a exprima frumusețea divină prin forme pământești. Un alt citat celebru al său este: "Arta trebuie să fie făptura luminii." Această idee amintește de teologia ortodoxă a luminii necreate, formulată de Sfântul Grigorie Palama. Așa cum Sfinții Părinți vorbeau despre lumina Harului Divin, care transfigurează materia, Brâncuș încerca să creeze sculpturi care să capteze esența acestei lumini. Deși a trăit în Occident și a cunoscut marile mișcări artistice moderne, Brâncuș nu a fost niciodată tentat să adopte un stil complet rupt de tradiție. Spre deosebire de alți artiști care au respins religia, el și-a păstrat mereu o atitudine de respect și credință. Este semnificativ că, pe patul de moarte, Brâncuș a cerut să fie împărtășit cu Sfintele Taine. A fost o confirmare a faptului că, în ciuda vieții sale cosmopolite,
sufletul său a rămas legat de ortodoxie. Astăzi, opera lui Constantin Brâncuș este admirată în întreaga lume, dar puțini sunt cei care înțeleg dimensiunea sa profund ortodoxă. Pentru un artist ortodox contemporan, Brâncuș poate fi un model de inspirație, el reușind să îmbine tradiția cu inovația, să transforme formele simple în simboluri puternice și să rămână fidel credinței sale, chiar și într-o lume care devenea tot mai secularizată. Astăzi, mulți oameni vizitează ansamblul sculptural de la Târgu Jiu ca pe un loc artistic, dar pentru un creștin ortodox, acesta poate fi privit și ca un spațiu de reflexie și rugăciune. Prin opera sa, Brâncuș ne amintește că arta nu este doar despre frumusețe, ci despre căutarea divinității, așa cum el a sculptat materia pentru a revela esența, și noi suntem chemați să ne sculptăm sufletul, îndepărtând tot ce este inutil, pentru a ajunge la lumina lui Dumnezeu.